Hei, salutare abonaților! Astăzi să vă arăt top 5 cele mai frumoase mașini care le am eu. Acesta este un Pitbull de 2000 HP, frumos. Dacă vă place, dați și voi un like, vă rog frumos. Uitați. Așa. Acum o să pun pauză să caut următoarea mașină. Avem un BMW frumos. Am făcut și eu, am văzut la niște băieți, am zis să fac și eu și prinde 400, este bun. Acum să trecem la top 3 cea mai frumoasă mașină. Aceasta este top 3 cea mai frumoasă mașină. Un auriu. Mie îmi place, dacă îți place, dă-i un like, te rog frumos. Acum să trecem la următoarea mașină. Aici avem un Joker frumos. L-am făcut și eu. Dacă vă place, dați-mi like. Și apoi trecem la top 5 cea mai frumoasă mașină. Și mai aici un BMW crom verde cu roșu cu mov. Frumos. L-am cumpărat. Mașinile crom nu sunt făcute de mine. Și cu un galben cu roșu. Dacă vă place, nu uitați să dați un like. Să vă abonați la canal. Și mai am o mașină top 6. Și o să vi-o arăt imediat. Și aici avem un Mustang Chrome. Aceasta este bună pentru drift. Frumoasă. 1600 HP. Bună. Dacă vă place, dați un like. Aceasta este un crom cu o coroană ca un fel. Și se vede și aceea, o leacă crom. Și acesta este un crom auriu spre galben. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să dați urmărire. Cu voi a fost King. La revedere!